Imaginează-ți o mașină minusculă, de mărimea unei mașini obișnuite, care a ajuns pe o altă planetă la sute de milioane de kilometri departare de casă. Ești înconjurat doar de nisip roșu, pietre și o tăcere mormântală. Temperatura poate scădea până la minus 100 de grade Celsius, iar atmosfera este de 100 de ori mai rară decât cea de pe Pământ. Dacă ceva nu merge bine, nu există nicio șansă să primești ajutor. Misiunea ta este să găsești ceva care să schimbe complet felul în care înțelegem întregul univers. Trebuie să adun dovezi care să arate că nu suntem singuri. Sună incredibil, nu-i așa? Bine ai venit în primul an al unei misiuni extraordinare, al unui rover trimis să răspundă la cea mai veche întrebare a umanității. Există viață pe Marte? Dar să nu începem chiar cu Marte, ci cu o întrebare care a frământat oamenii de mii de ani. Privește cerul nopții, miliarde de stele, infinitul cosmosului, galaxii atât de îndepărtate încât lumina lor ne ajunge după milioane de ani. Și apoi apare întrebarea care îți face pielea de găină. Chiar suntem singuri în această imensitate de neînchipuit? Din punct de vedere statistic, pare aproape absurd să credem asta. Universul este prea vast, prea vechi și plin de posibilități, încât viața să fie apărut o singură dată doar aici, pe mica noastră planetă albastră. În secolul al X-lea, oamenii au început să privească această întrebare cu mai multă pragmatism. Dacă viața poate apărea frecvent, poate că nu are rost să o căutăm în alte galaxii îndepărtate. Poate ajunge să ne uităm la vecinii noștri. Marte, planeta roșie, este cea mai asemănătoare Pământului din sistemul nostru solar, și dacă acolo există viață. Scriitori fantastici din acea perioadă pictau imagini grandioase, civilizații întregi de marțieni, orașe, ființe inteligente. Herbert Wells chiar a imaginat mașini de luptă care să cucerească Pământul. Apoi a venit secolul 20, iar primele sonde au pornit spre Marte. Ce-au găsit? Un adevărat șoc pentru visători. O pustietate rece, moartă, fără viață. Niciun oraș, niciun canal, niciun marțian, doar pietre și nisip până unde se întinde privirea. Părea că întrebarea a fost închisă, dar oamenii de știință nu au renunțat. Au reformulat-o cu mai multă finețe. Și dacă viața a existat acolo, dar în trecut. Nu acum, ci cu miliarde de ani în urmă, când Marte era tânăr și poate cu totul diferit. Și știi ce? În anii 70, descoperirile au zguduit tot ce credeam. S-a dovedit că Marte a avut cândva apă lichidă, adevărată, lacuri, râuri, poate chiar oceane. Și unde există apă, acolo există potențial pentru viață. Era ceva uimitor, dar tot nu era o dovadă concretă. Înțelegi diferența? E una să găsești urme ale unor râuri antice și cu totul altceva să descoperi o fosilă a unei bacterii care a trăit cândva în acele ape. Aici începe adevărata poveste. Pentru că dacă vom găsi dovada că viața a apărut de 2 ori în sistemul nostru solar, pe Pământ și pe Marte, asta va însemna ceva cu totul extraordinar. Va însemna că viața în univers este probabil răspândită peste tot. Imaginează-ți ce impact ar avea un asemenea descoperire. Nu am mai fi un miracol singular, o întâmplare unică. Am devenit parte din ceva mult mai vast. Dar iată problema. Până nu găsim prima fosilă dovada irefutabilă a vieții pe o altă planetă, nu vom ști cu siguranță. Rămâne doar să speculăm, să construim teorii, să dezbatem. Atunci, oamenii de știință au spus: ajunge cu presupunerile. Haideți să aflăm cu adevărat. Așa că au decis să trimită o mașină care să ne aducă răspunsul mult așteptat. 30 iulie 2020. Reține această dată, chiar dacă de regulă evit să dau prea multe cifre exacte. În acea zi a fost lansată racheta Atlas V, iar la bord se afla roverul Perseverance, al cărui nume reflectă perfect misiunea sa: perseverență,
încăpățânare, voință neclintită. Vei înțelege foarte curând de ce. O curiozitate fascinantă. În vara aceea, 3 țări au trimis simultan misiuni spre Marte: Statele Unite, China și Emiratele Arabe Unite. De ce toate în același timp? Totul ține de mecanica cerească. Pământul și Marte s-au aliniat într-un mod atât de favorabil încât drumul spre planeta roșie a devenit mult mai scurt, doar 7 luni. Dacă ratezi această fereastră, trebuie să aștepți încă 2 ani până la următoarea ocazie. 7 luni de călătorie în spațiul vast. Imaginează-ți creația ta, în care ai pus ani întregi de muncă, miliarde de dolari și toate speranțele tale, traversează golul cosmic. Verifici sistemele, analizezi datele, totul pare să funcționeze, dar urmează cea mai grea probă: aselenizarea. Inginerii o numesc cele 7 minute de groază și nu e o exagerare. Când aparatul pătrunde în atmosfera marțiană, se deplasează cu aproape 20.000 de kilometri pe oră, mai rapid decât o săgeată. Frecarea cu aerul încălzește scutul termic până la 1300 de grade Celsius. Metalul începe să strălucească ca fierul încins în atelierul unui fierar. Și toate aceste procese se întâmplă automat, pentru că semnalul radio de pe Pământ are nevoie de 20 de minute să ajungă acolo. Aflând de o problemă, roverul poate fi deja fie aterizat, fie distrus. Hai să vizualizăm mai clar. Cobor spre suprafața unei planete cu viteza unui bolid de curse. Calculatorul trebuie să decide singur unde să aterizeze, astfel încât să evite stâncile sau capcanele de nisip. La o altitudine de 60 de kilometri, adică mai sus decât zboară avioanele obișnuite, începe nebunia. Se deschide un parașut uriaș cu diametrul de 21 de metri. Și acum partea amuzantă. Pe acel parașut a fost cusut un mesaj secret. Modelul roșu și alb nu e doar decorativ, ci un cod binar care spune: Do mighty things. Îndrăznește să faci lucruri mărețe. Este motoul laboratorului de propulsie alături de coordonatele GPS ale acestuia. Imaginează-ți că aterizezi pe o altă planetă și chiar și parașuta are o glumă ascunsă. Parașuta încetinește căderea, dar nu e de ajuns. Atmosfera marțiană este extrem de subțire, doar 1% din densitatea celei terestre. La 2 km altitudine se pornesc motoarele și roverul plutește în aer ca un uriaș dron. Iar apoi urmează ceva incredibil. Roverul este coborât pe sol suspendat de cabluri. Imaginează-ți că un automobil este lăsat jos cu un macarale zburătoare, iar de desubt se întinde suprafața unei alte planete. De îndată ce roțile ating solul, cablurile sunt tăiate, iar platforma cu rachete se îndepărtează rapid pentru a nu afecta roverul. Pe 18 februarie 2021, Perseverance a ajuns în siguranță pe suprafața marțiană. 7 luni de zbor, 7 minute de tensiune maximă și iată-l, întreg și nevătămat, pe nisipurile roșii ale craterului Jezero, pregătit să-și îndeplinească misiunea. Dar ce este de fapt acest dispozitiv? Imaginează-ți un SUV, dar complet echipat cu cele mai avansate aparate științifice. Acest rover este cea mai sofisticată mașină pe care omenirea a trimis-o vreodată pe o altă planetă. La prima vedere seamănă cu predecesorul său, Curiosity, însă aparențele înșală. Inginerii au eliminat toate imperfecțiunile vechiului model și au îmbunătățit aproape fiecare detaliu. Să luăm de exemplu roțile. Roverul Curiosity cutreieră deja Marte de câțiva ani, iar roțile sale au început să cedeze. Au apărut găuri, fisuri și uzură vizibilă. De aceea, pentru Perseverance, roțile sunt mai groase, mai rezistente și mai mari ca diametru. Ele trebuie să facă față oricăror provocări pe care planeta roșie le poate pregăti. Brațul robotic a fost și el extins și întărit, capabil acum să ajungă mai departe și să manipuleze mostre mai mari. Dar cel mai important este echipamentul științific, pentru că misiunea lui Perseverance este fundamental diferită față de cele ale predecesorilor săi. Dacă Curiosity căuta condiții care ar fi putut susține viața, întrebând practic:
A fost odată posibilă viața aici? Perseverance vizează să găsească urmele vieții în sine. Simți diferența? E ca și cum ai trece de la întrebarea "a existat vreodată cineva aici?" la "există dovezi că chiar a trăit cineva?" Pe mast, roverul are montat SuperCam, o cameră cu laser care poate ținti pietrele și le poate analiza chimic de la câțiva metri distanță. Sună ca o armă dintr-un film SF, nu-i așa? Și într-un fel, chiar așa este. Laserul încălzește suprafața pietrei până la 10.000 de grade Celsius, temperatura soarelui, și o transformă în plasmă. Din spectrul de lumină emis de această plasmă, cercetătorii pot afla din ce elemente este compusă piatra. Roverul literalmente incendiază rocile în scopuri științifice. Totuși, aceste camere nu sunt cele care ne-au oferit acele panorame incredibile ale planetei de pe internet. Pentru acestea, roverul are camere stereo separate capabile să facă zoom, să focalizeze și chiar să înregistreze video. Când e nevoie să examineze mostrele de aproape, intră în acțiune instrumentele de pe brațul robotic, o cameră color Watson și un alt spectrometru laser numit Sherlock, care poate face imagini la scară microscopică. Iar aici vine o poveste amuzantă. Când inginerii încărcau probele de calibrare în rover pentru testarea camerelor, au decis să se distreze puțin. Printre bucățile de material din costume spațiale și alte substanțe, au ascuns și câteva referințe la Sherlock Holmes. Ține minte, camera se numește Sherlock. Există un labirint cu o mică figurină a detectivului, iar pe o bucată de rocă a fost gravată adresa 221B Baker Street, faimosul domiciliu al detectivului din cărți. Mai uimitor încă, una dintre probe ar putea fi un adevărat meteorit marțian. Dacă se confirmă, înseamnă că o piatră de pe Marte a călătorit până pe Pământ și acum se întoarce acasă. Primul bumerang interplanetar din istorie. Pe rover există și o stație meteorologică care monitorizează condițiile atmosferice: vântul, temperatura, umiditatea, presiunea și nivelul prafului. Are un georadar care pătrunde în sol, dezvăluind ce se ascunde sub suprafață: straturi vechi de rocă, poate chiar gheață subterană. Și nu în ultimul rând, un experiment unic numit MOXIE, o instalație care încearcă să producă oxigen direct din atmosfera subțire a lui Marte. De ce e asta important? Gândește-te. Dacă vom trimite vreodată oameni pe Marte, iar asta este doar o chestiune de timp, va fi nevoie de oxigen pentru respirație. Să aducem oxigen de pe Pământ este extrem de dificil și scump. Dar dacă vom putea să-l producem chiar acolo, pe planetă, totul se schimbă. Iar oxigenul nu este important doar pentru respirat, este esențial pentru combustibilul rachetelor. Ca să te întorci de pe Marte înapoi pe Pământ, vei avea nevoie de 30 până la 40 de tone de combustibil. 30 de tone! Gândește-te cât spațiu și câte resurse ar ocupa în nava spațială transportul a 30 de tone de combustibil necesare pentru întoarcerea de pe Marte. Dacă am putea produce acest combustibil direct pe planeta roșie, întreaga misiune ar deveni mult mai simplă și mult mai puțin costisitoare. Momentan, MOXIE, acest prototip de mărimea unei baterii auto, produce doar 10 grame de oxigen pe oră. Pare o picătură într-un ocean, însă faptul că funcționează deja reprezintă o revoluție. Varianta finală a acestui dispozitiv ar trebui să fie de 100 de ori mai mare, dar esențial este că principiul este valid. Iar acum să vorbim despre cel mai important echipament, motivul pentru care Perseverance a fost trimis pe Marte. Pe brațul robotic se află o foreză specială care poate fie să îndepărteze stratul superior de rocă erodată, dezvăluind roci proaspete de desubt, fie, și acesta este scopul principal, să foreze un nucleu cilindric, o probă de rocă lungă de 7 cm. Când foreza extrage această probă, brațul robotic o transferă în interiorul roverului, unde o altă mână mecanică o preia, o sigilează ermetic într-un tub special și o depozitează în unul dintre cele 20 de compartimente de păstrare. Fiecare tub este perfect etanș pentru a evita orice contaminare externă.
Mai mult, unele tuburi sunt echipate cu materiale martor care se deschid pe Marte, colectează mostre din atmosferă și praf, apoi se sigilează din nou. De ce? Pentru ca, odată aduse pe Pământ, oamenii de știință să poată diferenția contaminările marțiene reale de cele care ar putea fi aduse accidental de rover. Dar partea tristă este că Perseverance nu poate confirma direct existența vieții. Nu are echipamentul necesar pentru asta. Misiunea sa este să adune probe și să le lase pe suprafața planetei în așteptarea unei alte expediții. În 2026 este planificată o misiune care să preia aceste mostre de pe Marte. Se așteaptă ca roverul să transporte tuburile către o rachetă ce va decola de pe suprafața planetei. Istoric vorbind, va fi primul zbor al unei rachete de pe un corp ceresc străin, iar apoi aceasta se va cupla cu o navă orbitală care va aduce mostrele înapoi pe Pământ, probabil în 2028. Complexitatea acestei operațiuni este uriașă, iar doar gândul la ea îți poate ameți mintea. Va fi nevoie de o sincronizare perfectă între toate componentele. Orice greșeală ar însemna reluarea întregii misiuni de la zero. În februarie 2021, Perseverance a aterizat cu succes și a activat camerele care au surprins o vastă întindere roșie, o pustietate fără sfârșit până la orizont. Zona este o câmpie presărată cu stânci răzlețe, exact cum fusese planificat. Cercetătorii au ales craterul Jezero, un loc despre care se crede că a fost odată un lac. Cu miliarde de ani în urmă, un asteroid a lovit acea zonă, creând o imensă groapă cu o adâncime de sute de metri și un diametru de 40 de kilometri. Jezero înseamnă lac în limbile slave, un nume simplu, dar extrem de potrivit. În timp, craterul s-a umplut cu apă, atrăgând râuri care au adus sedimente, formând vaste delte. Dacă viața pe Marte s-a dezvoltat asemănător cu cea de pe Pământ, acest loc este de o importanță uriașă pentru cercetători. Microorganismele care au trăit aici și au murit s-au așezat pe fundul lacului, fiind acoperite de straturi sedimentare și transformate în fosile. Eroziunea de pe marginea craterului a expus roci străvechi, iar ieșirile stâncilor dezvăluie straturi fosile de o vechime imensă. Datorită acestui sistem ingenios, Perseverance a primit capacitatea de a colecta mostre din diferite perioade geologice ale planetei Marte, fără a fi nevoie să foreze puțuri adânci. Este ca și cum ai tăia o felie dintr-un tort și ai putea vedea toate straturile lui, fiecare reprezentând un capitol distinct din istoria marțiană. Inițial, planul prevedea explorarea fundului craterului, urmată de înaintarea către delta râului, o zonă cu un mare potențial științific. Această ordine era logică, mai întâi să înțelegi mediul imediat, apoi să treci la zone mai îndepărtate și promițătoare. Însă, o întârziere neașteptată a întârziat începutul deplasărilor active până în iunie, deși roverul aterizase în februarie, ceea ce a stârnit curiozitate și întrebări în rândul experților. Motivul nu a fost doar verificarea sistemelor, era ceva mult mai fascinant. Sub corpul roverului, protejat de un scut special împotriva prafului și vântului marțian, se afla alt dispozitiv, unul mai mic și mai ușor, de tip complet diferit, un elicopter numit Ingenuity, care înseamnă ingeniozitate. Acest elicopter a fost primul de acest fel conceput să zboare pe o altă planetă. Atmosfera lui Marte, de 100 de ori mai rară decât cea a Pământului, reprezenta un obstacol uriaș. Zborul în astfel de condiții este echivalent cu o încercare de a zbura la 30 de kilometri altitudine pe Pământ, unde aerul este aproape inexistent. Dacă un elicopter poate genera suficientă portanță aici, era o mare necunoscută. Ingenuity cântărește doar 1,8 kg, mai puțin decât o pisică obișnuită. Rotorii săi se învârt cu o viteză uimitoare de 2000 de rotații pe minut, de circa 5 ori mai rapid decât cele ale elicopterelor terestre. Singurul său instrument științific este o cameră, care însă poate fi vitală pentru ajutorarea lui Perseverance în planificarea unor rute sigure pe terenul dificil marțian. Pe 21 martie, la o lună după aterizare, a început o etapă crucială, nașterea elicopterului.
Perseverance și-a ridicat scutul, iar Ingenuity a simțit pentru prima oară atmosfera marțiană. Procesul a fost lent, cu verificări și analize repetate pentru a evita orice eroare. Doar pe 3 aprilie, roverul a așezat cu grijă elicopterul pe solul solid al planetei roșii. Prima mare încercare a fost noaptea marțiană, când temperaturile pot scădea până la minus 100 de grade Celsius, asemănător cu temperaturile azotului lichid. Fără încălzitoare, micul Ingenuity ar fi înghețat instantaneu. Însă a trecut cu bine peste această probă, iar inginerii de pe Terra au respirat ușurați. În acest timp, Perseverance, ca un părinte mândru, s-a îndepărtat la o distanță sigură și a început să facă fotografii elicopterului, parcă mândrindu-se cu puiul său în fața colegilor de pe pământ. Dar adevăratele provocări abia urmau să vină. Ingenuity trebuia să învețe să zboare. Ziua de 19 aprilie a reprezentat momentul adevărului. Elicopterul trebuia să opereze complet autonom, deoarece semnalele de la Pământ au nevoie de 20 de minute să ajungă, ceea ce face imposibil controlul în timp real. Toate comenzile au fost încărcate în prealabil, iar acum nu rămânea decât să se spere la succes. Rămâneau multe necunoscute, iar misiunea era încă plină de incertitudini. Deși gravitația redusă și atmosfera subțire a lui Marte păreau să ofere condiții favorabile zborului, combinația acestor factori nu putea fi simulată complet pe Pământ, în special efectul gravitației scăzute. Calculatoarele au făcut predicții teoretice, dar acestea trebuiau confirmate în practică. Rotorii elicopterului au început să se învârtă tot mai repede, transformându-se în discuri neclare. Și atunci, în mod incredibil de lin și elegant, Ingenuity s-a ridicat în aer. A plutit la 3 metri de suprafață timp de 39,1 secunde, exact cât fusese programat. Acesta a fost primul zbor controlat pe o altă planetă, un moment comparabil cu realizarea istorică a fraților Wright, doar că la sute de milioane de kilometri distanță de Pământ. Oamenii de știință erau în extaz. O idee îndrăzneață, născută acum 6 ani, devenise realitate. Ingenuity fusese conceput inițial ca o demonstrație tehnologică unică, dar a continuat să zboare atingând altitudini și distanțe tot mai mari. Fără să se strice sau să cadă, a funcționat impecabil. Dintr-un simplu aparat experimental, a devenit un adevărat explorator. Ingenuity a început să zboare înainte, identificând trasee sigure pentru Perseverance și descoperind obiecte geologice interesante invizibile de pe orbită. Astfel, a trecut de la un proiect demonstrativ la un ajutor indispensabil. În timp ce Ingenuity își exersa zborurile, Perseverance nu a stat nici el pe loc. Timpul prețios nu a fost irosit, mai ales că roverul e dotat cu un microfon integrat. Oamenii de știință, dornici să obțină pentru prima dată în istorie o înregistrare audio de pe suprafața unei alte lumi, și-au văzut visul împlinit. Ascultarea vântului marțian este o experiență cu totul aparte. Sunetul său fin și șuierător este complet diferit de cel terestru. El adaugă un aer și mai profund de singurătate și pustietate peisajului. Imaginează-ți că stai pe o câmpie roșie. În jur nu e nimeni, pe miliarde de kilometri, iar doar un vânt abia perceptibil se aude suflând în aerul rarefiat. Perseverance și-a testat motoarele, a realizat fotografii panoramice ale împrejurimilor, a experimentat cu MOXIE, producând cu succes oxigen din atmosfera marțiană. Cantitatea de 10 grame pe oră, deși mică, a demonstrat că tehnologia funcționează. Este o confirmare a conceptului. Primul pas spre posibilitatea colonizării umane a lui Marte. Între timp, pe Pământ, oamenii de știință lucrau intens la altă problemă, planificarea rutei. Între locul de aterizare al roverului și o ieșire stâncoasă înaltă de aproximativ 40 de metri, la marginea craterului, numită South Zeta, exista un obstacol periculos. Nu erau mine, ci dune de nisip moale, capcane ce pot prinde roverul și îl pot condamna la o moarte sigură. Predecesorul său, roverul Spirit, și-a încheiat misiunea exact așa, blocat într-un barhan nisipos, fără să poată ieși vreodată.
Ajutorul, aflat la sute de milioane de kilometri distanță, era imposibil de oferit. Roțile roteau în gol, bateriile se descărcau, iar misiunea era terminată. De aceea, alegerea traseului a necesitat grijă maximă. Aveau două opțiuni: să meargă în jurul craterului în sens invers a celor de ceasornic, un drum mai scurt, dar cu mai puține obiecte interesante pentru studiu, sau să meargă în sensul acelor de ceasornic, o cale mai lungă, dar cu un potențial științific mai mare. Ca în multe alte misiuni spațiale, s-a ales eficiența. A fost ales traseul mai lung, mai multe pietre, mai multe date, mai multe șanse să se găsească ceva cu adevărat important. Timpul limitat petrecut pe Marte impunea să valorifice fiecare oportunitate. Pe 1 iunie 2021, după aproape 5 luni de la aterizare, roțile lui Perseverance au început în sfârșit să se miște. Roverul a părăsit zona sigură a platformei de aselenizare și a început călătoria sa. Ținta lui era clară: să culeagă mostre de rocă din locuri care au avut potențialul să fi susținut viață odinioară. Misiunea a căpătat sens deplin odată cu zborul companionului său de încredere, elicopterul Ingenuity. Cu miliarde de ani în urmă, un obiect gigantic a lovit suprafața lui Marte. Explozia a fost uriașă, formând un crater cu o adâncime de sute de metri și diametru de circa 40 de kilometri. Apoi a început partea cu adevărat interesantă. Craterul s-a umplut cu apă. Condițiile de atunci pe Marte erau radical diferite. Craterul s-a transformat într-un lac vast și adânc, hrănit de râuri care aduceau apă, săpând văi în stâncile din jur și creând delte de nămol și nisip. Dacă viața pe Marte s-a dezvoltat după aceleași principii ca pe Pământ, acest loc ar fi fost plin de microorganisme. Dar Marte este de mult timp o lume moartă. Perseverance nu va găsi niciun semn de viață plutitoare. Ce caută este ascuns adânc în rocile străvechi. Microbii au trăit, au murit și s-au așezat pe fundul lacului, fiind acoperiți treptat de nămol care în timp s-a transformat în piatră, păstrându-i pentru totdeauna. Fosilele sunt adevăratul obiect al interesului, dar cum să alegi exact acele pietre care merită forate? Perseverance este echipat cu o serie impresionantă de instrumente: spectrometru ultraviolet Sherlock, spectrometru cu fluorescență cu raze X-pixel, camere, lasere. Totuși, există o limită. Roverul are puțin peste 30 de tuburi pentru probe. Nu se pot lua mostre de la prima piatră întâlnită. Fiecare probă trebuie aleasă cu maximă atenție. Roverul a pornit spre sud de locul de aterizare, numit după scriitoarea de science fiction Octavia Butler, către o regiune denumită Fundul Craterului, o zonă accidentată și plină de denivelări. Distanța era mai mică de 1,5 km. Te surprinde cât a durat? Aproape 60 de zile. Motivul încetinirii este suprafața marțiană presărată cu pietre. Roțile de 52 de centimetri ale roverului pot trece doar peste obstacole de o anumită mărime. O piatră prea mare îl oprește, iar terenul prea moale duce la alunecarea roților. Deciziile privind traseul erau luate de pe Pământ, iar timpul de întârziere al semnalului de 20 de minute într-o direcție însemna că roverul stătea nemișcat până când specialiștii analizau imaginile și decideau următorul pas. Dar Perseverance are un as în mânecă: sistemul de inteligență artificială Autonav, care scanează în timp real terenul din jur și alege singur cel mai bun traseu. Desigur, controlul general rămâne pe Pământ, dar deciziile zilnice, să ocolească o piatră pe stânga sau pe dreapta, le ia autonom în mers. Aceasta este o inovație revoluționară. Datorită ei, Perseverance se mișcă mult mai repede decât predecesorii săi, parcurgând distanțe mai mari și făcând mai multe cercetări. Pe 20 iulie, roverul a ajuns la prima sa țintă. Specialiștii au ales prima piatră pentru testarea sistemului de curățare a stratului superior. Piatra, numită Hila, a fost prelucrată cu succes. Burghiul abraziv a curățat suprafața erodată, dezvăluind roca proaspătă de dedesubt.
Inginerii au examinat cu atenție imaginile, dimensiunea granulelor și compoziția chimică a rocilor. Întrebarea esențială era dacă roca face parte din categoria sedimentară sau magmatică. Rocile sedimentare pot conține fosile, în timp ce cele magmatice sunt lava solidificată, unde nu există șanse să găsim urme de viață. Pe 6 august a fost aleasă următoarea țintă, piatra denumită Roche. Aceasta urma să devină primul nucleu adevărat, prima probă ce va fi trimisă înapoi pe Pământ. Era ora 2 noaptea, în fusul Pacificului, când peste 90 de ingineri și oameni de știință s-au adunat online. Ani de muncă, miliarde de dolari, toate speranțele misiunii, totul trebuia să fie verificat. Burghiul a pătruns în rocă până la 7 cm adâncime. S-a făcut o fotografie a găurii obținute, iar totul părea perfect. În următoarele 6 ore, Perseverance a extras cu grijă nucleul, l-a introdus într-un tub, apoi l-a transferat în modulul de depozitare adaptivă, unde probele sunt prelucrate. Era extrem de important să se evite orice contaminare, altfel valoarea probei ar fi fost compromisă. În cele din urmă, tubul sigilat a fost depozitat în spațiul special destinat. Oamenii de știință au sărbătorit succesul. Totul s-a desfășurat impecabil. Însă inițial datele au stârnit panică. Tubul era gol, ceea ce a provocat confuzie totală privind soarta probei. Lipsa camerelor suficiente pe rover nu a permis monitorizarea fiecărui pas, așa că oamenii de știință au avut încredere în executarea corectă a comenzilor. Perseverance le-a respectat, dar senzorii de greutate au indicat lipsa conținutului în tub. Nucleul dispăruse. Roverul a făcut un pas înapoi și a fotografiat locul forării, dar nu a fost găsită nicio urmă a nucleului căzut. Răspunsul la enigmă a adus atât ușurare cât și dezamăgire. Roverul funcționa perfect, dar roca era defectă. La extracție, roca s-a dovedit atât de friabilă încât s-a transformat în praf imposibil de colectat. Deși pe Pământ au fost testate sute de tipuri de roci fără să se sfărâme, această problemă părea a fi una pur marțiană. Rocile de pe planeta roșie sunt mult mai afectate de eroziune decât anticipaseră cercetătorii. Cum roverul era în regulă, a devenit necesară găsirea unor roci mai rezistente. Perseverance a explorat împrejurimile și la aproximativ 150 de metri distanță au fost descoperite pietre de alt tip, mai dure, ieșind din sol. Acestea au primit numele citadelă, un termen francez care sugerează fortăreață, făcând aluzie la rezistența lor la eroziune și probabil la foreză, fără să se sfărâme. Pe 1 septembrie, NASA a ținut din nou respirația pregătită pentru a doua încercare. Întârzierea de o lună între tentative, verificările riguroase ale fiecărui pas și analiza minuțioasă de către echipă subliniau procesul lent, dar meticulos. Burghiul a pătruns în rocă, extrăgând un nucleu de 6 cm lungime. O ușurare aproape isterică a cuprins echipa. Înainte de sigilarea tubului, roverul a fotografiat proba extrasă, confirmând echipei de pe Pământ prezența și integritatea ei. Datele au arătat că proba amonie a fost extrasă cu succes și depozitată, gata să fie trimisă pe Pământ. Ușurarea a fost imensă. Era prima probă de rocă marțiană care urma să ajungă vreodată în laboratoarele terestre. Pentru siguranță, în aceeași zi a fost prelevată o a doua probă din piatra Roche. La începutul lunii septembrie 2021, roverul a făcut încă un pas important în căutarea răspunsului la întrebarea despre existența vieții pe Marte. În săptămânile următoare au fost colectate al 3-lea și al 4-lea mostre, iar totul părea să meargă lin. Apoi a venit perioada de conjuncție solară, un moment când Pământul și Marte se află pe laturi opuse ale Soarelui, ceea ce întrerupe complet legătura radio între cele două planete. Perseverance, care își gestiona funcțiile de bază prin inteligența artificială, nu putea însă să desfășoare activitățile științifice complexe fără comunicarea cu Pământul, așa că a rămas singur, în așteptare, până când cele două planete și-au recâștigat pozițiile favorabile. Între timp, echipa de oameni de știință de pe Terra a lucrat intens la următoarea etapă a misiunii.
În craterul Jezero se află dune care formează câmpia Seitah, iar printre ele se găsesc formațiuni stâncoase de interes major, cu straturi geologice variate și epoci diferite, accesibile fără să fie nevoie de forări adânci. Dar dunele erau o amenințare serioasă. Nisipul moale putea să înghită roverul, așa cum s-a întâmplat cu predecesorul său, Spirit, care a rămas blocat și a pierdut misiunea. Era nevoie de un traseu sigur, iar aici Ingenuity a fost esențial. Între septembrie și decembrie, elicopterul a efectuat zboruri de recunoaștere la o înălțime de 10 metri, fotografiind terenul și căutând poteci între dune. Aceste informații au ajutat oamenii de știință să traseze ruta perfectă. În noiembrie 2021, după restabilirea legăturii, roverul a început să se deplaseze încet și prudent, evitând dunele înalte de 1 metru și alegând porțiuni de teren mai netede. Ingenuity l-a ghidat cu succes până la o formațiune stâncoasă numită BRAC. Odată ce tehnologia a fost testată, procesul de prelevare a mostrelor s-a intensificat. Au fost obținute al 5-lea și al 6-lea specimen și al 3-lea și al 4-lea nucleu de rocă. Atunci, oamenii de știință au făcut o descoperire neașteptată. Rocile nu erau sedimentare, ci magmatice, compuse din olivină, un mineral care pe Pământ se găsește, de exemplu, în Australia. Spre deosebire de rocile sedimentare care se formează din nisip și nămol, olivina rezultă din magma solidificată. La prima vedere, acest lucru părea o veste proastă, deoarece viața într-un mediu de lavă topită este puțin probabilă. Însă, o examinare mai atentă a pietrelor a scos la iveală urme de eroziune de către apă și caneluri provocate de curgerea apei. Aceasta indica faptul că, în ciuda activității vulcanice, apa a sosit ulterior, când lava se răcise deja. Aceasta era o veste excelentă, deoarece rocile magmatice sunt bogate în minerale, creând un sol fertil, iar prezența apei alături de minerale oferă condiții ideale pentru apariția vieții. Misiunea a continuat cu succes, dar Marte a pregătit o nouă încercare. Pe 29 decembrie, în timp ce se întorcea de la Seitah, Perseverance s-a oprit pentru a preleva o probă din piatra Ilmar. Procesul de forare a decurs normal, iar nucleul a fost introdus în tubul de probă. Însă la încercarea de a depozita tubul în sistemul rotativ de stocare a apărut o problemă. Tubul nu se putea închide corect, fiind blocat de ceva. Roverul a oprit imediat operațiunea și a trimis un semnal de ajutor pe Pământ. După săptămâni de consultări și analize prin camere, s-a descoperit că 4 pietricele mici blocau mecanismul. Aceste obiecte aparent neînsemnate puteau opri întreaga operațiune de colectare a probelor, deoarece roverul nu putea stoca tuburile. Sarcina principală a roverului Perseverance a fost însă îndeplinită cu succes, în ciuda dificultăților. Cel mai probabil, câteva pietricele au căzut din tub în timpul forării, pentru că rocile marțiene s-au dovedit din nou a fi prea friabile. O problemă similară a dus anterior la pierderea unei probe, iar acum amenința întreaga misiune. Echipa a elaborat un plan de acțiune meticulos. Mai întâi, roverul a fotografiat solul de sub el pentru a verifica prezența celor 4 pietricele căzute. Apoi, în ciuda inconvenientelor, tubul de probă a fost golit pe suprafață pentru a determina cantitatea de material rămas în mecanismul de stocare și pentru a elibera spațiu pentru o nouă încercare de colectare de la o scurgere de lavă. În final, a început procesul de scuturare. Perseverance a început să rotească mecanismul carosel, încercând să scoată pietricelele. 2 dintre ele au căzut imediat, fapt confirmat de fotografii, însă celelalte 2 au rămas încă blocate. Roverul a pus în aplicare o strategie ingenioasă. A căutat o pantă potrivită pentru a folosi gravitația în ajutor, menținând în același timp poziția stabilă, evitând înclinații prea abrupte care ar fi putut provoca răsturnarea. Găsind un loc ideal la 5 metri distanță, roverul a manevrat și ultimele 2 pietricele au fost eliminate în timpul mișcărilor de scuturare pe drum. După o verificare amănunțită a sistemelor, confirmând funcționarea corectă, tuburile au fost din nou pregătite pentru colectarea probelor, iar misiunea a fost salvată.
Acest incident, desfășurat pe parcursul unei luni între 29 decembrie 2021 și 27 ianuarie 2022, subliniază cât de importantă este prudența atunci când lucrezi cu echipamente scumpe pe o altă planetă, unde fiecare decizie trebuie cântărită cu grijă, iar riscurile anticipate sunt critice. Mișcarea către delta, punctul culminant al cercetării fundului craterului, a început după ce zona Seitah a fost lăsată în urmă. În depozitele fluviatile ale deltei se presupunea că pot exista dovezi ale vieții din apele antice ale lacului. Zona Seitah încetinea progresul lui Perseverance, impunând prudență sporită. După ce a părăsit dunele, terenul a devenit mai neted, iar roverul a atins o viteză record de 39,8 metri într-o zi, un nou record pentru un rover pe Marte. Aceasta echivalează cu aproximativ 3 terenuri de fotbal și depășește precedentul record de 220 de metri pe zi, stabilit de roverul Opportunity în 2005, cu 50% mai mult. Mai mult, Perseverance a demonstrat această performanță autonom datorită sistemului AutoNav, care analizează terenul în timp real, alege traseul optim și evită obstacolele. Roverul a realizat astfel primul parcurs autonom de mai multe zile pe suprafața marțiană, durând 3 zile fără oprire sau comunicare cu Pământul, ceva imposibil anterior din cauza necesității actualizărilor regulate pentru a evita erorile de navigație. Sistemul AutoNav a rezolvat această problemă, permițând roverului să funcționeze și în weekenduri sau sărbători, când inginerii sunt în repaus, accelerând astfel colectarea datelor științifice și apropiind îndeplinirea obiectivelor misiunii. Pe drumul spre delta, Perseverance a continuat să efectueze analize, inclusiv folosind fasciculul său termic, un laser din instrumentul SuperChem. Acest laser poate încălzi suprafața pietrelor până la 10.000 de grade Celsius, comparabil cu temperatura suprafeței Soarelui, transformând roca în plasmă și evaporând-o. Deși nu este o armă, scopul științific al acestei tehnologii este analiza spectrului de lumină emis de plasmă, care permite determinarea compoziției chimice a rocii fără a fi nevoie de forare. Pe 11 martie 2022, Perseverance a folosit laserul său ultraviolet pentru a lovi de 150 de ori într-un singur punct, creând o gaură de 1 mm adâncime, o precizie comparabilă cu un instrument chirurgical, dar pentru știință. În același timp, roverul a prins accidental un pasager neașteptat, o pietricică care s-a blocat într-una dintre roți. Inginerii, constatând că nu împiedică funcționarea roverului, au decis să o lase acolo, iar piatra a călătorit alături de Perseverance pe o distanță de 8,5 km în 4 luni. Însă, în timp ce roverul își făcea noi prieteni, era pregătit să-și piardă unul. Pe 3 mai, a pierdut legătura cu elicopterul Ingenuity, companionul de încredere care de la începutul misiunii efectua zboruri de recunoaștere și ajuta la alegerea celor mai bune trasee. Ingenuity, primul aparat de zbor pe Marte, proiectat inițial pentru 30 de zile de funcționare, a rezistat mai bine de un an. Totuși, în timpul unui zbor rutină, n-a mai răspuns la semnale, forțând roverul să se oprească, iar oamenii de știință de pe Pământ să caute disperați cauza. S-a constatat că elicopterul a intrat într-un mod de siguranță cu consum redus de energie, probabil din cauza unor erori de funcționare, ceea ce a afectat ceasul intern și a făcut să rateze fereastra de comunicare. Roverul Perseverance a așteptat toată ziua un semnal. Spre surprinderea tuturor, Ingenuity a revenit în legătură, confirmând că funcționează. Nu au fost detectate defecțiuni grave, însă o problemă majoră a început să îngrijoreze. Praful marțian acoperea treptat panourile solare, reducând lumina captată, iar bateriile nu mai reușeau să se încarce suficient. Nivelul energiei scădea la valori critice. Pentru a evita înghețarea în nopțile extrem de reci, elicopterul intra în modul hibernare, renunțând la încălzitoare care se activau doar la temperaturi de minus 40 de grade Celsius, în timp ce nopțile pe Marte deveneau tot mai friguroase. Deși Ingenuity continuă să funcționeze, o face cu mare dificultate. Ca orice tehnologie, nu este veșnică.
Împreună, cele două vehicule continuă să înainteze spre delta râului, marcând începutul unei noi etape a explorării. În primul an și jumătate pe Marte, Perseverance a demonstrat rezultate remarcabile, a realizat numeroase experimente, a trecut cu bine de dunele periculoase și a depășit numeroase obstacole. Însă întrebarea fundamentală rămâne încă fără răspuns. A fost descoperită viața? Răspunsul real îl vom afla abia după ce probele vor reveni pe Pământ. Atunci se va înțelege și adevărata valoare a cercetării fundului craterului. Chiar dacă nu vor fi găsite urme de viață, dorința de a crede în altceva persistă. Poate că în interiorul tuburilor sigilate pe care Perseverance le transportă se află deja răspunsul la o întrebare milenară, dovada că viața a existat odată pe Marte. Poate vom afla acest răspuns în următoarele decenii. Până atunci, Perseverance își onorează numele, demonstrând o perseverență și o tenacitate incredibile în îndeplinirea misiunii sale. Este momentul să realizăm pe deplin amploarea acestui demers. Un mic robot de dimensiunea unei mașini străbate un teritoriu pustiu de pe o altă planetă. Creatorii săi se află la sute de milioane de kilometri distanță, iar semnalul de comunicare face 20 de minute să ajungă până la el. Ajutorul din partea lor este imposibil. A supraviețuit căderii prin atmosferă cu parașuta și, cu ajutorul motoarelor cu reacție, a rezistat temperaturilor de până la minus 100 de grade și furtunilor de nisip. Burghiul său a măcinat pietre, iar laserul a evaporat roci. A învățat chiar să scuture pietrele mici blocate în mecanisme. Însoțitorul său, un mic elicopter, continuă să zboare, luptând cu frigul și praful care acoperă panourile solare. Toate aceste eforturi au un scop fundamental. Întrebarea pe care omenirea și-a pus-o încă de când a început să privească cerul înstelat. Suntem singuri? Descoperirea unei singure fosile de bacterie sau a unui indiciu privind existența vieții în apele craterului G0 de acum miliarde de ani ar schimba radical modul în care înțelegem Universul. Dacă viața a apărut de 2 ori în aceeași sistem solar, înseamnă că Universul este plin de viață, oferind trilioane de oportunități. Nu ne-am mai simțit singuri. Iar dacă nu vom găsi nimic, căutările vor continua. Pentru că asta face omenirea. Pune întrebări, caută răspunsuri, creează mașini unice și le trimite în cele mai îndepărtate colțuri ale cosmosului. Nu renunțăm. Iar acolo pe nisipurile roșii, sub un cer străin, unde temperatura scade până la minus 100 de grade, iar atmosfera este de 100 de ori mai subțire decât a noastră, iar fiecare piatră poate deveni un obstacol de netrecut, un mic rover numit Perseverance înaintează cu încăpățânare. Roată după roată, metru după metru, probă după probă. Forează în roci antice care amintesc de vremea când Marte era tânăr și umed. Sigilează tuburi care, într-o zi, vor ajunge pe Pământ. Se îndreaptă spre delta unui râu vechi, unde poate, miliarde de ani în urmă, curgea apă ce putea adăposti viață. Și în timp ce roverul înaintează, prietenul său mic, Ingenuity, luptă cu frigul și praful ce acoperă panourile sale solare și continuă să zboare. Primul elicopter trimis pe o altă planetă, proiectat inițial pentru 5 zboruri, a realizat 10 și a funcționat mai mult de un an. Perseverența lor, la fel ca a celor care i-au creat, este nelimitată. Poate, chiar acum, într-unul dintre tuburile sigilate din interiorul roverului, se află cea mai importantă descoperire din istoria omenirii. Poate răspunsul a fost deja găsit, doar că noi încă nu știm. Sau poate răspunsul ne așteaptă în următoarea probă, în următoarea piatră, în acea deltă pe care roverul o străbate cu hotărâre. Sau poate viața nu există deloc pe Marte. Atunci, căutările vor continua. Poate pe sateliții lui Jupiter, în oceanele ascunse sub ghețurile Enceladusului sau pe exoplanetele îndepărtate din alte sisteme stelare. Dar vom căuta mereu, pentru că este în natura noastră să fim exploratori,
pionieri, cei care pun cele mai dificile întrebări și îndrăznesc să trimită roboți de mărimea unei mașini la milioane de kilometri distanță în căutarea răspunsurilor. Și chiar acum, în acest moment, sub cerul roz al lui Marte, micuțul rover Perseverance își continuă munca. Forează, analizează, înaintează neobosit în căutarea vieții. Și poate, într-o zi, peste câțiva ani, când probele sale vor ajunge pe Pământ, vom afla în sfârșit răspunsul la cea mai veche întrebare a umanității. Suntem cu adevărat singuri în vastitatea Universului? Aceasta este întrebarea care ne-a frământat încă din cele mai vechi timpuri, o întrebare ce ne provoacă să privim dincolo de limitele propriei noastre existențe. Avansurile științei și explorările spațiale ne-au adus mai aproape ca niciodată de un răspuns. Fiecare descoperire, fiecare mostră adusă de pe Marte sau de pe alte lumi ne oferă o fereastră către posibilitatea vieții în afara Pământului. Faptul că trimitem roboți curajoși să cerceteze planete îndepărtate, să foreze în roci antice și să caute cele mai mici urme ale vieții, este dovada unei speranțe neclintite, că nu suntem singuri în această imensitate cosmică. Indiferent de rezultat, căutarea însăși ne definește ca specie, exploratori, visători și căutători de adevăr. Poate, într-o zi, vom afla răspunsul și vom ști că în acest univers infinit există și alte forme de viață care să împărtășească această călătorie cosmică cu noi.